515 bune, da, gata, gata. Ce bă, ne trebuie un mecanic? Mă, să-i spui că ai cartofi în spate. Și. Ascultă. Liniște, bă. Scoateți arme. Liniște, băieții. Ne vorbește, mă, să-i curvă. Băi, trece mama. Taci, bă. Mai taci, bă, puștule, scutu-ți gâtul mătii. Băga mea și pula măta și în casca mătii. Taci. Îi batem. Taci, mă, taci. Miau. Miau. Taci. Proști. Se bune. Băi, încă sunteți acolo? Taci, mă, taci. Băi, unde sunteți? Am vrut iară în pula mea! Am venit pula, bă! Băteți-l, Hai, băi, hai, băi, hai. Băteți-l, Înapoi în dubă, hai! Duba! În dubă, bă, repede! Nu, suntem pe căscuță toți! Pe 16! Aici, apasă Shift-ul 2! Închide ușa! Ca-l familia. Dai! Închide ușa, bă! De că ne omoară. Bă, da, cum că vorălăm ca hoarda de pula de țigani să-mi bag pula! Ăsta e trafic pe carne vie. Dați-vă că nu poate să tragă. Blocul grindină. Câtărlă! Poate să tragă, oricum. Aoleu, pană. Băi, mașină după noi! Bă, toți M-am abonat acolo pe Twitter și am dat și like, bă. Bă, băieți, vine poliția după noi, am vrut să chemăm. După aia ne dăm jos și batem. Da, îi batem. Lângă un garaj. Pe toți băieți, nu... Îi batem, dar lângă garaj. Undeva, sau la târg undeva. Îi bat băga mea și pula! Mamă! Dă-te, bă, cu miliția ta. Fugi de aici, că nu ne oprim noi la urâs ca tine. Dă-te, bă, de aici cu poliția ta, că ne strici distracția, bă. Vine ușor după accident, bă, nu mai spun. Stai. Aoleu! Du-te naiba cu poliția ta. Bă, când oprește, ne dăm jos și Bă, să-i batem, bă, că ne dăm jos. Ne dăm jos și-i batem. Îi batem, vere, dă-i în morții, măi! Că cam așa în ochii tăi de polițist. stai jos că mă omor așa. Îmi plătim așcoile pe nasul tău! Aoleu. Măcar că nu asum aici. Mamă! Dă-i, mă, dă-i. Băga mea și pula mă, te-a președinte acolo, mă. Măcar că tine polițist, bă. Scoreți-vă armele, haida! Ce pula mea te-a rupt, bă, n-am nici pistol, nici cuțit. Nici eu n-am ales. Încă cămânei de polițiști. Bă, căzul unul, e poliția în spate! Dai! Dați-vă, bă, de lângă ușă. Dați-vă de lângă ușă. Bă, chide, bă, animalul de ușa. Bă, mai da. Gengul chiloțea atacă. Au omorât șoferul. Ne căcăm în ochi. Hai să sărim pe ei, hai să-i batem. Hai să ne batem, băga mea și pula! Stai la târg. Bă, băieți, noi nu mai avem șofer, nu? Bă, noi mai avem Hai să batem polițistul, hai să batem poliție. Gata, s-a oprit mașina, bă. Gata, Bă, baftă! da, Nu, întrebare e cum... Băși, întrebare e cum ieșim noi din urmă dacă nu avem șofer. Când ieșim toți. Toți, hai. Toți. Dai, ieșiți! Dați! Fugiți! Sfârșitul nostru.